pe Cuc și pe ce era la cine. E fiindcă, bă, definiția idioțenii e să faci același lucru, să te aștepți la rezultate diferite. Și ce-au făcut același definiții? Lucru? Păi, am înțeles, am zis, bă, hai să nu mai facem cu aceiași oameni care au reușit să nu facă 27 de ani, 28 de ani autostrăzi, să încercăm altfel. Da. Și am văzut, sunt documente cu Banca Mondială, BEU și BED, bă, faceți-le voi, pe banii voștri și decontați la Bruxelles. Deci nu costa România un șfanț. Da. Da. Cu oamenii voștri, pe procedurile voastre, ca să nu mă întrebe pe mine cineva sau pe Cristache sau pe cine mai vezi dumneavoastră, bă, de ce faci tu autostrada cu Ionuț? Da. Nu fac eu, frate, o face Banca Mondială, dar în 3 ani mi-o dă gata. Și cu banii de la Bruxelles. Atâta tot. Și asta o făcea domnul Felix Troie, ca ministru al transporturilor, cu mine prim-ministru, cu Ciolacu, acel viceprim-ministru, cu Banca Mondială și cu BED-ul și cu BEI-ul. Da? Ceea ce acum nu se mai întâmple. Dar atunci am lăsat un protocol semnat. Dar de ce nu se mai întâmplă, domnul Tudose? Dar nu știu, întrebați-i pe ei, nu pe mine. De ce mă întrebați pe ei ce nu mai fac? Păi... nu știu. Că ia încercăm să găsim un răspuns logic la o treabă ilogică. Am înțeles. Am lăsat un protocol semnat cu Banca Mondială pe asumare de calendar și o hotărâre de guvernul memorandum cu prima tranșă de împrumut pentru Ploiești-Brașov. În decembrie. Permiteți-mi... primul lucru pe care l-a făcut nou ministrul al transportului a declarat că nu mai vrea acord cu Banca Mondială, care o soluție mai ieftină. Dumnezeule, ce poate fi mai ieftin decât gratis? Da. Nu se poate așa ceva. Iertați-ne, am auzit astăzi pe cineva care părea sincer. Dom'le, noi nu luăm, Uniunea Europeană nu vrea să ne ajute. Eu l-am întrebat, zi-mi și mie, un proiect depus la Uniunea Europeană pe care Uniunea Europeană n-a vrut să-l plătească. N-a refuzat proiectul. A, păi nu știu, dar nu despre asta e vorba. Păi exact despre asta e vorba. Spitalele regionale de ce nu se fac, domnul premier? Fiindcă cineva a considerat că e mai bine să le dea în parteneriatul privat, adică faci un business cu cineva, îl dai spitalul lui Cristache, da, așa, ca să nu facă el. Așa, adică să-l facem pe banii europeni. Că nu, pe nu poți să-i furi. Probabil. Știi, la orice faci banii europeni, mi-asum ce spun. La orice faci banii europeni, vine la sfârșit auditul. Dacă auditul nu-i foarte fericit, vine Olaf-ul. Și unii au niște experiențe cu Olaf-ul. Adică devenit un tip care e antipatic. Tot, un stat paralel și ăla. Că e securist și stat pe paralel și bisector. Despre ce vorbim? Bun, în momentul de față, dacă vă uitați la guvernul care a venit după dumneavoastră, cum l-ați caracteriza? Guvernul Dăncilă. Dezastru. De ce? Din cauza ei și a lui. Aceleași personaje... Dumnezeule, ați văzut ceva construit? Nu, mai puneți degetul pe ceva. Ce? Un spital? Un proiect? O autostradă? Ceva? Astăzi vorbim că iar s-au dat niște bani pentru defezabilitate. S-au mai făcut vreo 200. Astea nu-s conserve de herring să expire. S-a acolo. Nu s-a modificat harta. Și atunci PSD-ul de ce îndură în continuare lucruri de care dumneavoastră vorbiți cu, nu știu, cu... Poate e masochist, dar repet, lumea încă nu-și dă seama sau refuză să creadă că așa ceva se poate întâmpla. Nu, e chestia, așa nu vine să cred. Așa ceva ce? Ceea ce se întâmplă acum, repet, nimic investit. Cum l-ați caracterizat pe Liviu Dragnea în momentul de față? Un dezastru pentru România. Dom'le, cum a ajuns un om ca Andrușcă ministru în România? Dumnezeule, e o minune a democrației. Dragnea e cine e? PSD în momentul de față ce e? PSD-ul e o victimă care tinde să ducă spre cele veșnice. Care suferă de sindromul Stockholm de vreme. Probabil că suferă exact de sindromul Stockholm. Și e vinovat pe persoană fizică sau mai sunt și alți culpabili în jurul domniei sale? Că domnul Ponta, de fiecare dată când îl întreb, vorbește despre garda pretoriană formați din peremiști și din vechi pedeliști. Niciodată, bun, 90% din vinovăție este a lui. Da, mai sunt și oameni care... nu susțin glorios. Uitați votul de astăzi. Aproape unanimitate pentru Cuc la transport. Dumnezeule, mai. Numai PCR-ul avea Dumnezeule, mai simplu. Un tip nemaipomenit cu o estate extraordinară cât a fost data trecută. Încă noi reușim să dăm dungile albe pe autostrăzile. Cum vedeți PSD-ul? Unde îl vedeți după alegerile europarlamentare și va candida Dragnea la prezidențiale? Dom'le, n-avem noi noroc ăsta să candideze el. A, deci nu o să candideze. El va evita cât va putea, fiindcă asta înseamnă atunci va fi oglinda cu lumina aprinsă. Fiindcă el peste 10% nu ia, indiferent ce face. 10%? 10 sunt optimist. El pe persoană fizică nu ia 10. Și PSD-ul în condițiile astea cum îl vedeți? Dacă începe cu 2 e optimist. La europarlamentare? Nu, în general, vorbesc ca scor. La europarlamentare, dacă prezența este mare și oamenii vin la vot, da. PSD-ul s-ar putea să înceapă cu 2 într-o variantă optimistă.